Dumnezeu să-l ierte, Dumnezeu să-i primească. Mi-a dat pachet. Dacă ai ști că oamenii te vor uita atât de repede după ce mori, nu ai mai căuta în viața aceasta să fii pe placul oamenilor, să le placi tuturor, ci ai căuta zi de zi să-i placi doar lui Dumnezeu. Atât de mult ne consumăm în viața aceasta ca să fim pe placul oamenilor, dar târziu în viață conștientizăm că noi, de fapt, trebuie să fim pe placul lui Dumnezeu. Oamenii vor veni la înmormântarea ta ca să capete o plasă cu alimente, cu un corn sau cu un sandwich și un ceai cald. Dar Dumnezeu va fi judecătorul tău și va trebui să dai socoteală de fiecare cuvânt, de fiecare faptă, de fiecare privire, de fiecare atitudine, de fiecare gând pe care l-ai avut vreodată în viața aceasta. Oamenii nu caută decât avantaje. Ce-mi iese? Va întreba fiecare dintre ei atunci când le propui ceva. Până și la înmormântare vin cu un scop, ca să capete ceva. De astăzi, fă-i pe placul lui Dumnezeu. Nu mai face pe placul oamenilor. Oricum, nu poți fi pe placul tuturor. Nici măcar Iisus nu a mulțumit toți oamenii. Puneți de astăzi pe inimă să fii pe placul lui Dumnezeu. Eclesiastul, capitolul 9, cu versetul 5 spune: cei morți nu știu nimic și nu mai au nicio răsplată, fiindcă până și pomenirea li se uită. Pentru câteva minute, ore, zile sau săptămâni, lumea își va mai aduce aminte de tine. Dar după ceva vreme